În inima Transilvaniei. Acolo unde istoria se împletește cu natura, iar fiecare colț spune o poveste. De la străduțele pitorești ale Clujului, la peisajele spectaculoase din împrejurimi. Locuri cu bun gust! O emisiune captivantă de travel culinar, care te invită să descoperi cele mai frumoase locuri din România. Și, desigur, deliciile gastronomice locale. Fiecare episod promite să dezvăluie nu doar frumusețea peisajelor, ci și poveștile din spatele preparatelor tradiționale. Vino alături de noi în această aventură culinară și descoperă România așa cum nu ai mai văzut-o. Salutare, prieteni! Suntem în Piața Unirii din Cluj și astăzi avem o ediție specială pentru voi dedicată acestui oraș fascinant. Vom vizita locații frumoase din Cluj, dar și împrejurimi din afara Clujului. Să știi că abia aștept, Anastasia, și apropo, eu voi merge într-un loc de poveste nu departe de Cluj. Bine zici, pentru că și eu voi merge într-un loc de poveste la cheile Turzii. Foarte tare! Stai puțin, și atunci cine rămâne la Cluj? Păi cum adică cine? Paula și Sergiu, colegii noștri! Da! Bună, fetelor! Într-adevăr, împreună cu Paula vom rămâne în orașul Cluj și nu vom vizita doar locurile turistice, ci și pe cele gastronomice. Așadar, să începem! Clujul este un oraș plin de istorie, cultură și, bineînțeles, locuri deosebite care vă așteaptă să le vizitați. Vom începe escapada noastră din inima orașului Cluj-Napoca, Piața Unirii. Apropo, Paula, Piața Unirii a cunoscut mai multe denumiri de-a lungul timpului, fiind cunoscută inițial drept Piața Mare. Și tot Piața Unirii găzduiește numeroase evenimente, atât sociale cât și culturale, cum ar fi târguri de Crăciun, festivaluri și multe altele. Piața Unirii reprezintă un punct de întâlnire popular pentru localnici și turiști. Aici se găsește Biserica Sfântul Mihail, una dintre cele mai reprezentative clădiri gotice din Transilvania, cu o istorie bogată și un turn impunător. Monumentul lui Matia Corvin, ce onorează figura regelui, fiind un simbol al orașului. Iar în apropiere se află și strada în oglindă, cunoscută pentru arhitectura sa simetrică și două clădiri ce se reflectă una în cealaltă. Din Piața Unirii am ajuns în Piața Universității, unde se află una dintre facultățile Universității Babeș-Bolyai din Cluj-Napoca. Clujul este un oraș studențesc și asta se simte pe fiecare stradă. Aici se află multitudine de studenți din întreaga lume, iar viața de zi cu zi este foarte animată. Aparent, Clujul îi face pe studenți să rămână și vara aici, orașul rămânând la fel de viu. Și de asemenea, piața este plină de cafenele unde vă puteți bucura de o cafea bună. Apropo de o cafea bună, înainte să pornesc spre cheile Turzii, am decis să trec pe la Yume Coffee, unde mereu găsești o cafea de calitate într-o atmosferă minunată. Și poate chiar am norocul să aflu secretul cafeelei bune de la cofondatorul cafenelei, Răzvan. Yume este un vis al unei calități supreme, nu i-aș zice perfecțiune, pentru că nu cred că există așa ceva, dar există un vis al calității, al îmbunătățirii continue și al incluziunii, pentru că până la urmă cafeaua e despre oameni în primul rând. Povesteam cu Răzvan că îmi place foarte mult gustul cafelei, este foarte echilibrat. Și atunci vreau să știu ce rol are acest proces de prăjire a boabelor, cât de important este pentru a avea o cafea bună. Deci, în primul rând, cafeaua verde este secretul. Fără o materie primă de calitate, nu o să ai rezultate de calitate niciodată, indiferent cât de mult te străduiești. Iar apoi la prăjire, prăjirea cafelei este, aș zice, un meșteșug, mai mult decât o artă, dar pentru că necesită colectare de date permanentă și măsurători permanente ca să te poți verifica. Compușii aceia aromatici volatili să nu-i arzi. Dacă o prăjești prea repede, vei rămâne cu foarte mulți acizi, cafeaua va fi astringentă. O prăjești prea lent, cafeaua va avea un gust de copt. Și tu ce vrei este să stai într-o plajă în care nu induci defecte de prăjire și păstrezi cât mai mult din caracterul inițial al cafelei. Din ce am văzut în spate avem aici un prăjitor de cafea.
foarte imens și vrem să știm cât de important este prăjitorul și echipamentele utilizate. Echipamentele utilizate sunt importante, dar cel mai important este să înțelegi cum să le folosești. Evident că o unealtă care este foarte stabilă din punct de vedere termic și asta ne ajută pe noi să avem o predictibilitate în profilurile de prăjire. Pachetele noastre de cafea, acestea noi, care de anul acesta le folosim, am mers în această lume de vis, în care să fie cu animale și plante fantastice și vine ca o schimbare la 10 ani după ce am fost foarte minimaliști. Am simțit că e nevoie de o schimbare, de ceva mai efervescent. Care este secretul unei cafele bune? Păi, în primul rând, cafeaua este un domeniu al ospitalității. Și oamenii vor uita repede ceea ce le spui. Dar nu uită niciodată cum îi faci să se simtă. Cafeaua de specialitate este un lanț uman al calității. De la fermier, la traderii care selectează cafeaua verde, la prăjitorii care prepară și la oamenii sau barista care își prepară cafeaua. Aceasta este de fapt emoția, este o modalitate de a aduce, nu știu dacă, poate e mult spus un omagiu, dar a respecta munca tuturor celor care sunt implicați în acest lanț. În timp ce Anastasia își savurează cafeaua, eu am ajuns la Nu știu cine, unde se fac cele mai bune clătite din Cluj. Tot la Nu știu cine l-am întâlnit pe Raul, managerul clătităriei, de la care am aflat multe lucruri interesante. Oamenii ne-au cunoscut, în primul rând, dacă nu mă înșel, fie la Antold, fie la Electric și cumva suntem, să zic așa, mai renumiți pe partea aceasta că avem cea mai mare coadă din festival și ca să putem să facem față și fluxului de oameni, ar trebui să facem o clătită undeva la maxim 1 minut. Ca să ieșim puțin din tipare, am optat pentru a folosi cromatica din tablourile pictorilor. Picasso, de exemplu, perioada albastră lui Picasso, l-avem expus și aici în restaurant. Sau Klimtul, al doilea de sus, îl avem expus și în spate pe perete, cumva. Totul pornește de la faptul că în acea pictură Klimt a folosit foarte mult galben, predomină galbenul. Și noi, când am ambalat clătitele, am zis că hai să folosim ingredientele cele care conțin foarte mult galben, cum ar fi banana, mierea, nuca, toate au la bază culoarea galben. Și am optat să folosim un topping deasupra de ciocolată neagră ca să ne apropie cât mai mult de tablou, să zic așa. Și de ce la Nu știu cine? Cumva în acest mod se creează și un fel de mister, pentru că oamenii când pleacă de la noi și ne recomandă prietenilor lor, se creează această glumă. De exemplu, unul dintre clienți ar spune: de unde ai primit clătita asta? Apoi ar spune: de la nu știu cine. Păi, cum de la nu știu cine? Nu au un nume? Nu, pur și simplu așa se cheamă și se creează un fel de mister și atunci oamenii au o curiozitate și tot vin să vadă despre ce e vorba la noi în restaurant. Deci avem deja locația deschisă aici de peste 7 ani. Am reușit să transformăm acest brand într-o franciză și am mai reușit să deschidem și la București, mai avem și la Oradea și la Satul Mare. După fiecare clătită achiziționată, noi vă oferim o bulinuță, ca și aceasta, și când reușești să aduni 5, atunci o să primești la alegere o clătită din partea noastră. Deci e foarte bună.
Cred că e cea mai bună clătită pe care am mâncat-o eu vreodată, așa că recomand clătitele de la nu știu cine. Acum pot merge plină de energie spre Mărișel, dar până ajung, vedeți ce mai fac Paula și Sergiu. Între timp, am ajuns în Piața Muzeului, unul dintre locurile cele mai încărcate de istorie din Cluj-Napoca. Paula, ce loc istoric preferi tu din Cluj? Cu siguranță casa lui Matei Corvin este un punct de atracție major. În trecut a fost și spital, iar acum este parte integrată a Universității de Artă și Design din Cluj-Napoca. Pe mine cel mai mult mă fascinează străduțele înguste, cele de lângă Piața Muzeului, care sunt perfecte pentru o plimbare liniștită, eventual vara când nu este așa de frig. Iar dacă vrei o plimbare cu mașina în apropiere de Cluj, poți merge la Salina Turda. Suntem într-un loc spectaculos, la Salina Turda, considerată cea mai mare salină din Europa ca și dimensiuni. Haideți să vedem împrejurimile împreună! Salina Turda este cea mai populară destinație turistică din Europa, atrăgând în fiecare an aproximativ 600.000 de vizitatori. Renovarea salinei a început în 2008 cu un sprijin financiar din partea Uniunii Europene, iar astăzi vizitatorii se pot bucura de o mulțime de activități. Salina Turda oferă astfel o combinație perfectă între atracție turistică și beneficii pentru sănătate, fiind o destinație de neratat pentru oricine ajunge în zonă. Iar dacă vrei să fii aproape de centrul orașului și să te simți complet deconectat și relaxat, Parcul Cetățuia este cea mai bună soluție. Parcul Cetățuia este un loc unde poți să te întorci în natură pentru a-ți încărca bateriile. Și pe deasupra oferă o panoramă extraordinară asupra orașului. Iar eu chiar m-am deconectat de agitația din oraș, pentru că am ajuns într-o zonă de care turiștii nici nu știau până acum și nici pe Google Maps nu se găsea. Țicla Gavrii, un loc de o frumusețe rară. Natura vorbește de la sine, e atât de bine păstrată, încât peisajul este ireal, chiar și atunci când este ceață. Dacă nu ai timp să mergi până la Mărișel, Parcul Central este una dintre cele mai bune opțiuni. Parcul Central are o lungime de 900 de metri, unde te poți bucura de o plimbare liniștit. De asemenea, în mijlocul parcului se găsește un lac, care poate să fie o oază de relaxare în mijlocul agitației din oraș. Mai în spate se găsește BT Arena și Cluj Arena. Paula, oare ce locuri ne-au mai rămas de vizitat în Cluj? Sergiu, este timpul pentru escapadă gastronomică. Dar înainte de asta, haideți să vedem ce fac colegele noastre, Cristina și Anastasia. Suntem la 30 de kilometri față de Cluj, la cheile Turzii. E un frig de nu vreți să știți. Apropo, dacă veniți aici, să vă luați încălțămintea potrivită, pentru că eu nu am bocancii necesari. Dacă vreți să vă plimbați, vă recomand să aveți încălțămintea potrivită. Așa e, Anastasia. Când mergi undeva în natură, mereu e nevoie de încălțăminte potrivită. Mai puțin dacă doar ești în trecere pe la lacul Tarnița, ai oprit mașina și te bucuri de peisaj. Așa cum nimic nu se compară cu o experiență gastronomică autentică, am ajuns la Roata, un restaurant renumit pentru mâncare tradițională deosebită.
Acest restaurant nu doar că îți încântă papilele gustative cu preparate tradiționale, dar îți oferă și o atmosferă caldă, prietenoasă, astfel încât să te simți ca acasă. Iar ingredientele proaspete și aromele bogate te duc într-o lume a gusturilor autentice, făcând fiecare masă o experiență de neuitat. Este ca și cum ai savura o bucată din istoria noastră culinară. Un adevărat festin pentru simțuri. Cluj-Napoca este un oraș care îmbină tradiția cu modernitatea. Iar împrejurimile din Cluj oferă peisaje spectaculoase. O escapadă în aceste locuri pitorești promite momente de relaxare departe de agitația urbană. Iar după o zi plină de explorări, nu există nimic mai plăcut decât să te răsfeți cu preparate delicioase din bucătăria locală. Cu siguranță, Clujul este un oraș ce merită vizitat nu doar pentru frumusețea sa, dar și pentru energia sa unică. Mulțumim Cluj-Napoca pentru o zi plină de descoperiri, de la istorie și arhitectură la gastronomie și locuri de neuitat.